Hei, bună copii! Astăzi vă arăt cum să faceți un slime din gumă de mestecat. Vă trebuie ojă și un burțel și o gumă mestecată. Uitați. Aceasta eu am inventat-o. Așa. Pe burețel punem puțină ojă. Dar nu punem mult, deoarece nu vreau să-i dăm chiar așa multă culoare. Luăm slime-ul nostru. Hai să vedem mai strângăți. Cât faci tu asta, eu mă duc să iau ceva de băut. Bine. Sigur că o să pierd. Nu vrei să vezi asta? Da. Ok. Sper să nu mă murdăresc. Dar asta nu o să ne oprească. Dar de fapt, cred că o să mă murdăresc. Este ojă și nu se curăță. Ops. Revin. Este ojă și nu se curăță absolut decât cu disolvant. Sau cu parfum. Acum trebuie să iei de la zero. O să dureze ceva. Cât timp amesteci și eu mă duc la baie. Mă scuzați dacă mă uit doar la desene. Dar îmi place Kirby desenatorul. Uitați, slime-ul meu are deja culoare. Așa. Ne punem într-un colț și le amestecăm bine de tot. Dar o să trebuie să-mi pun o pungă și revin. Dar n-am găsit o pungă, așa că trebuie să... Ops! Amestec cu mâna. Dar s-a uscat. Așa, și amestecăm. Până când slime-ul nostru prinde o culoare. Gata, mai e unul și anul nostru de bilet va fi complet. Deci, ce alegi la ei? Eu vreau mereu să observ balenele pe mare. Asta e super. Ce-i zice de ceva ce poți face acum? Uitați, deja a prins o culoare. Bun, gândește-te bine așa. Dar n-a prins așa bine. O să mai tapetez puțin cu bolețelul. Salut! Hei, cu cine vorbeai, Kirby? Păi, știi cum e. Te simți singur. Și eu la fel. E timpul să nu mă serioase? Ia, dar dacă uitați în casă. Vino! Nu contează dacă mai murdăresc puțin pentru că am disolvant sau parfum. Uitați slime-ul meu. Dacă îl vreți roz, nu puneți decât puține culoare. Dar dacă îl vreți roșu, puneți multe. Uitați slime-ul. Dar eu îl vreau mai roșu. Ok? Așa că mai pun puțin. Aoleu. Puțină ojă. Kirby, te-ai fâșiat în casa de noții? Nu, doar ai pus alarma. Cineva a fost aici. Partea ciudată e... Așa. După ce o fac, așa, mai pun puțin la ojă. Dar nu pun multe. Salut, aș vrea să raportez o infracțiune. Infracțiunea... Ok?
Așa mai dau. La vale, stric, pipi. Eu ți-am zis. Și acum lăsăm doar puțin să suce. Mersi că ne-ai salvat viața. Ești o persoană minunată. În forma de polițist. Încă una în care îi curg bănuțele. Fiecare e diferită, totuși. Cam ca la... Pungi de zăpadă. Hei, poți mai mult odată treabă, luptă! Infractori. Băi, ce faci acolo? Mă duc să-i prind. Spre deosebire de viitorul meu polițist, ei o să vrea să-mi se fi născut. Wow, te duci după infractor cu bebelușul? Doarme, e în ordine. Poți să vii și tu. Dar trezește-l și ești mort. Eli, de ce mergi pe chestiara? Pentru că nu pot pe una normală. Am probleme cu echilibru. Veniți după mine, vă scot eu de aici. Mai tapetăm foarte puțin. Ești bine? Te-am sunat toată noaptea. Sunt bine, mamă. Puteți să discutăm când ajungem acasă? Trebuie să scap de mirosul ăsta de tomberon. Oh, îmi făcea mie cu mâna scumpă. Te-am sunat toată noaptea pentru că eu și tu mereu am stat în camera alăturată. Cedwin ăla este un mare scump. L-am rugat să vă semneze asta. Păi de ce l-ai scris? Don, mământa e stupid. Pup, Chadwin. Mersi, mamă. Și cum să știți? Le-au plăcut prăjiturile mele. Stai! Dacă nu m-am aruncat pășturie peste noi atunci... Și tu mereu mi-ai arătat peste noi! Te simt bine. Uite acolo! O să ne scape! Dar sigur nu o să scape de furia mea. Avem un safir! Veni, știu eu o scurtătură! Câți infractori sunt acolo? Trebuie să rămân cu pe drum. Urcă adrenalina! Mă mai face! Uitați! Al meu este roz deocamdată. Dar aștept să se usuce puțin așa. Nu s-a aflat nimic și oricine a fost de acolo. Nu urca în mașina mea să-mi spui să nu fiu polițist. Oh, asta o să iasă rău. Doctor, am dorit să ofer o a doua opinie. V-am prins acum. Da, asta o să iasă rău. Micul meu polițist doarme încă, pentru că situația o să o ia răstă. A trebuit să te sirena. Nu face aia să trezești. Da, cred că mai mult dată nu se face. Și revenim după aceea. După ce o fac, revin. Uitați slime-ul. Eu mi l-am făcut roz spre rușiatic. Dacă voi vreți să vi-l faceți, faceți-l ce culoare vreți. Sper că v-a plăcut videoul meu. Dacă v-a plăcut videoul, dați-mi like, subscribe, share și abonați-vă la canalul meu. Și dați-mi și comentarii frumoase. Bye! Am uitat să vă spun că dacă nu aveți mânuși, vă rog frumos să nu folosiți. Vă sfătuiesc să nu folosiți slime-ul. Oja. Bye!